Bonjour, mon ami! Vă zic de aici, de lângă Paris. Tocmai am lăsat în spate aeroportul Kourou, de aici din Franța. Urmează o săptămână întreagă petrecută în nordul Franței, în zona Normandiei mai exact, pe lângă canalul Mânecii. O să vizităm tot ce ține de al doilea război mondial, muzee, plajele asaltate de către aliați și alte lucruri legate de chestia asta. Nu fac strada, nu fac trotuarul momentan, sunt la o benzinărie. Aștept să vină să mă iau o limuzină, pentru că sunt o persoană importantă, sunt un VIP și asta mi se cuvine. O să oprim și în regiunea Somme astăzi pentru a vizita câteva lucruri legate de primul război mondial. Am zis că dacă toți suntem aici, ar fi păcat să nu mergem să vizităm și lucrurile astea. E vorba de tranșeele de pe lângă orașul Albert, oraș care este situat la aproximativ 160 de kilometri de centrul Parisului. Cam asta în mare, da, deja văd că lumea mă claxonează, ziceam că nu fac trotuarul, dar dacă încep să curgă banii, să se arunce cu banii în mine, nu mă deranjează lucrul ăsta până la urmă. Bonjour, mon ami! Bonsoir, bonjour, sunteți aici la autostop? Eu soy el VIP, so open la porte for me. Benzin. Benzin. Era mai ieftin în Dubai, de unde vii tu, nu? Nu cu mult. Cât e aici? 1,74, bus. 1,59. 20 de euro cenți. Bine, hai că arunc și o alea în portbagaj și... Da. Dar n-ați văzut ce număr avem la mașină? 2 gay. Aoleu, bă, dar e portbagajul plin. Aoleu. Da. După cum ziceam, VIP a venit să mă ia cu limuzina de la... Să o dau un pic mai în față. Da, dă-o liniștit. Da. Bun, bine, ne vedem mai încolo. La Somme. Iată-ne la prima oprire. Suntem la câțiva kilometri de localitatea Albert, la Newfoundland Memorial Park. Este locul unde un regiment canadian format din aproximativ 800 de soldați au fost uciși și s-au răniți în mai puțin de 30 de minute. Ce este interesant despre parcul acesta este că păstrează foarte bine tranșeele și zona No Man's Land, cum era denumită acea bucată de pământ dintre fronturile celor două părți combatante. Are 30 de hectare în total și mega cunoscut este un caribu care era simbolul regimentului canadian. De aici, de lângă monument, îți dai seama cum arătau tranșeele cel mai bine, pentru că ești un pic sus la vreo, cred că, nu știu, 10 metri, cam așa. Cam așa. Eu aici bănuiesc că erau cele englezești, aliații, și undeva încolo, dar nu foarte departe, cam pe unde sunt copacii, s-ar putea să fi fost deja nemții. Da. Păi nu erau distanțe foarte mari. Nu, dar ca să-ți faci o idee câte rânduri de tranșee și probabil și încolo cât se duceau pe kilometri întregi și câtă distrugere. Eu am văzut poze cu aeriene cum arăta după război. Și aici vezi frumos, vezi verde, era doar pământ gri, ca pe lună. Da, exact ca pe lună, da. Sârmă ghimpată, trunchiuri de sârmă copac. ghimpată, bucăți de oameni ieșind din pământ abandonate, picioare, mâini, capete, trupuri întregi. Am văzut niște poze îngrozitoare. Și asta pe 10 de kilometri într-o parte, 10 de kilometri în altă parte. Așa e, într-adevăr, acum arată frumos dacă te uiți, totul verde, cu floricele, dar în trecut ar fi fost oribil. Și acum e vară, să ne gândim iarna sau toamna, când ploi,
vin multe șobolani, cai morți. Dar asta e chestia, hai să-i dăm ușor prin tranșe. Asta e chestia, primul război mondial față de cel de-al doilea. Noi o să ne focusez mai mult pe al doilea război mondial, adică asta cred că e singura chestie pe care o să o vizitez eu, legată de primul război mondial. Horia deja e de o săptămână aici și a văzut multe chestii în Belgia și în Franța legate de asta. Față de al doilea război mondial, primul război mondial a fost un război foarte static. Au fost multe bătălii întinse pe, nu știu, o luni de zile unde s-au bătut pe câțiva metri de pământ, câteva palme de pământ, au avut forturi și cazemate pe care le-au pierdut, le-au cucerit, iarăși le-au pierdut, iar le-au cucerit de nu știu câte zeci de ori. Și de 10 ori pe zi se întâmpla să facă schimbul. A fost într-un fel un război fără sens. Bine, orice război de multe ori e cam fără sens, dar s-au bătut așa pe 10 metri și mureau sute de mii de oameni absolut degeaba. Acum mergem printr-un tranșeu din primul război mondial. Ca înălțime, cât ai? 1,90. Și tranșeul ăsta zice că e pe la 1,7? Da, poate era un pic mai jos. Era mai jos și probabil cu timpul vegetație, straturi depuse, probabil era mai jos. Din ce am văzut, era undeva la 2,5 metri adâncime. Erau mult mai bine făcute, aveau pe lateral puse scânduri de lemn să nu se surpe în cazul în care venea obuzul și aveau un prag înalt pentru atunci când vrei să vezi peste, dacă aveai curajul să-ți ridici capul sau când începea asaltul. Deci aici era nivelul prin care mergeai prin tranșeu și aici era intrând cam la vreo 40 de centimetri înălțime unde pășeai pe el. Aveai găuri prin care să vezi. Inclusiv periscope. Da, aveai și periscop și de acolo puneau scări mici în momentul în care era vorba de asalt. Pentru că aveai nevoie de spațiul ăla pentru că era îngust aici și oamenii treceau tot timpul. Și cei care stăteau poziționați acolo stăteau în partea aia ca să nu încurce. Că vorbeam adineauri, cam atât de lat era. De acolo cam până unde începe dealul, dar era drept. Era malul, era foarte îngust. Între timp s-a mai... Da, aici unde nu s-au scos, se vede că a rămas drept. Închipuiți-vă toți pomii care ar fi fost în zona asta, în No Man's Land, ar fi arătat așa. Cei care mai rămâneau în picioare, cei mai mulți erau distruși. Scobitori. Da, și ei cel mai probabil încercau să distrugă din ambele părți orice copac, orice loc în care puteai să stai noaptea, să te muți noaptea, să te pui la baza lui și să observi liniile. Făceau tot posibilul ca nimic să nu rămână între ei, să se poată vedea orice mișcare, cât de mică. Aici este monumentul cu caribou, liniile canadiene și englezești, iar aici cele nemțești. Aici sunt tranșele nemțești. Nu se vede nicio diferență, nu par mai bine făcute. Nu pare German Engineering. Probabil și cum s-au păstrat. Nu. Da, uite că și în partea asta dați la fel, adică da, nu par diferențe într-adevăr. Tehnic, tranșele nemțești, cel puțin la începutul războiului sau pe la jumătatea războiului, erau mai bine construite decât cele aliate. Dar din ce am văzut pe unde am fost eu, în a doua jumătate a războiului, aliații, datorită coloniilor, aveau acces la mult mai multe resurse decât germanii și s-a schimbat un pic dinamica. Germanii au fost cei mai inovatori. Englezii au copiat de la ei, englezii și francezii. Nemții au fost primii care s-au baricadat și ei efectiv aveau tot interesul să stea cumva baricadați acolo, pe când aliații ei cumva trebuiau să-și mute tranșeele ca să poată să avanseze. Da, chiar. Deci sunt șanse ca încă să fie muniție nedetonată. Mișto. Deci, dar am văzut că oile se plimbă. Dacă a supraviețuit oaia, probabil face poc măcar. E gătită deja. Corect, e gata pregătită. Da, poți să faci de asta, cum îi zice, de mine. Căutare de mine cu cârdul de oi. Nu le-am filmat, dar erau mai jos, într-adevăr. Da, nu, cum ți-e bafta până la urmă. Ajungem și la craterul, nu o să-i pronunț numele, o să-i pun denumirea jos. Este cel mai mare crater format de o explozie în primul război mondial. Are între 91 și 100 de metri în diametru și aproximativ 21 de metri adâncime. Acum mă uit la el.
Este, da, într-adevăr, este de-a dreptul imens. A fost format prin detonarea unei cantități de aproximativ 27 de tone de dinamită sub fortificațiile germane. El a fost săpat de către geniștii britanici pentru a slăbi apărarea germană de aici, de la Somme. A fost detonat la ora 7:28 dimineața pe 1 iulie 1916. Sper să vă puteți face o idee asupra dimensiunii. Aici e mâna mea, ca și comparație. Și cum zicea și Horia, cel mai probabil între timp s-a mai umplut, a mai crescut, verdeață, buruieni, deci probabil a fost și mai mare de atât. Într-adevăr, e de-a dreptul impresionant. Trist, tragic, dar impresionant. Ultima oprire pe ziua de astăzi o facem în localitatea Albert, la Musée de Somme, 1916. O să vedem că este un muzeu dedicat primului război mondial și mai ales al bătăliilor de aici, de la Somme, din regiunea Somme a Franței. Și este un muzeu care, după cum se poate vedea și în spatele meu, este într-un bunker. Și îl descoperim acum. Musée de Somme. Acum suntem în parcul muzeului, e o grădină foarte frumos făcută, arată foarte fain. Biletul de intrare 8 euro. Eu personal, pentru mine pot să zic că a meritat, pentru că au inclusiv un fel de mini-grădină. Cu porci și cu găini și cu... Da. Și avem și o cascadă. Deci Da, mergem și la ea. Pentru mine a meritat, nu, e primul și unicul muzeu legat de primul război mondial pe care îl văd aici în nordul Franței, pentru că restul toate or să fie despre cel de-al doilea război mondial. Horia, tu ce ai? Deci că tu ai văzut mai multe și poți să-ți dai mai bine cu părerea. Foarte mișto, o groază de chestii pe care le-au găsit acolo, căști, baionete, chestii embleme, găsite, sârmă ghimpată, chestii găsite acolo. Deci, probabil acum, dacă te duci și sapi ca nebunul pe câmpurile din jur, găsești în continuare chestii, numai să nu cumva să găsești un obuz. Da, ca muzeu. Ca muzeu? Că ai mai văzut o groază. Merită prețul, nu merită? Da, merită prețul, la 8 euro. Plus că îți dai să te plimbi și în grădinița asta. Și îți arăta cam toată viața din tranșea soldaților de la început și cu totul. Nu știu, că partea de medicină, partea de comandanți și ți arăta și la
nemți și la aliați. Da, și aveau o groază de chestii pe care probabil le-au folosit acolo. Puști, mortiere, mitraliere, Da. lucruri interesante, lucruri faine. Dacă faci cum am făcut eu, să mergi o săptămână întreagă să vezi doar situri de genul, te plictisești la un moment dat. Și repet, inclusiv grădina muzeului e extraordinar de faină, cu apă, cu brațe, parc, liniște. Tot muzeul, de fapt, este un tranșeu săpat sub catedrala de aici, din localitatea Albert. No, e fain, ce să mai... Hai să vedem și cascada. Am ajuns seara, ieri, destul de târziu, pe la 10, 10 jumate, și eram mega obosiți, așa că nu am mai stat să filmez cazarea. Hai să facem astăzi repede un tur. Am plătit 220 de euro pentru o săptămână de cazare într-o căsuță din asta mobilă. Este într-un parc de căsuțe mobile, parc care arată cam așa. Aici avem buburuza parcată. Am o mică curte, grătar, fină, o verandă, masă, tot ce trebuie. Înăuntru l-avem pe domnul Bob. De ce stai, bă, în casă cu ochelarii? Că mă pregăteam să ies, dar cineva a vrut să facă o filmare. Așa. Bucătărie complet echipată. Frigider, tot ce vrei. Mai puțin burățel de vase, de la nu avem. O să cumpărăm astăzi unul. Și hârtie. Da, și hârtie, și hârtie igienică trebuie să mai luăm. Și... Norocul nostru că și-au făcut pomană de jumătate de rolă. True. Ne-au dat jumătate de rolă de hârtie. Toaleta. Aici nu este nimic afară. După care avem chiuveta și dușul. Destul de mari, încăpătoare. Ori a aprobat și dușul. A zis că e ok, apă caldă. Este mai mare decât dormitorul tău, chiar. Dușul, da. Apropo de dormitorul meu cu pat, două paturi twin. Avem fiecare câte cum îi zice, câte un dulăpior micuț. Aici ați văzut deja living cu canapea, masă și încă un dormitor unde doarme Horia, că el este mai mare. La fel, cu ceva dulăpior. Super ok, 220 de euro, cazarea pentru maxim 4 persoane, o săptămână. Nu e moca, e extraordinar de moca și condițiile bune. Curat, atâta tot a trebuit să ne aducem noi lenjerii de acasă. Puteau să ni le dea și ei contra cost, dar am preferat să le aducem noi.